Bună, dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici, pe canalul meu de YouTube. Dacă mă vedeți pentru prima dată, numele meu este Rojin, iubesc parfumurile de orice categorie și iubesc să vorbesc despre ele. În altă ordine de idei, acum, când eu filmez acest videoclip, este miercuri, nu știu dacă voi reuși să-l postez tot astăzi și știu că mai sunt câteva persoane printre voi de religia islamică. Așadar, Eid Mubarak pentru astăzi, este sărbătoarea sacrificiului, Kurban Bayram. În altă ordine de idei, din nou, multe dintre voi îmi scrieți în privat sau aici pe YouTube în comentarii, mă întrebați despre accesoriile pe care le port. Ceea ce port astăzi este un set handmade, făcut de una din prietenele mele foarte bune, pe numele său Alexandra. Am să inserez aici profilul ei de Instagram, vă las link și în descriere, pagina ei de Facebook cu bijuterii. Alexandra este, este actriță, este mamă, este femeie, este iubitoare de parfumuri, este iubitoare de tot ce e mai frumos și are multe, multe, multe chestii și din năsturei vintage Chanel, nebunie. Ce face ea cu mânuțele? Nebunie în sensul bun al cuvântului. Așadar, dacă sunteți curioase, dacă vreți să faceți un cadou sau de ce nu pentru voi, vă voi lăsa linkurile în descriere, atât pentru pagina ei personală de Instagram, cât și pentru pagina ei de Facebook. Și astăzi avem unboxing, da, din nou. Nu am putut rezista. De ce nu am putut rezista? Am văzut acum câteva zile la scumpa mea Otilia, te pup și te iubesc din tot sufletul, are și ea un canal de YouTube cu Fărul cu Parfum. Dacă nu o urmăriți, o să vă las link în descriere și pentru canalul ei de YouTube. Otilia e genul acela de om cu care am rezonat de la primul schimb de replici, ca să spun așa. Și printre alte parfumuri la care ne asemănăm, mi-a atras atenția un parfum ce ea îl deține. Și anume Musk is Great de la Zimaia. Așadar, și prin urmare, am plasat o comandă unde se putea decât pe unul din site-urile mele de suflet și anume parfumas.ro. Și bineînțeles că eu nu mă pot rezuma la un singur parfum. Am mai comandat niște Ahmed, niște parfumuri de la Ahmed al Maghribi. Unele dintre ele sunt blind, habar n-am ce și cum. La trei dintre ele am avut mostră. De fapt, stați că m-am adunat. La trei dintre ele am avut mostră, unul este blind. Și să știți că sunt tot cu foarte ca de operații. Nu știu, din nou, de ce nu am deschis eu coletul. Stați că în capul meu acum se învârt mai multe chestii. Am mai văzut parfumul și la Mihaela. Mihaela Vâlcu de la Coffee and Perfumes, pe care din nou o mega pup. Și sinceră să fiu, am văzut că a postat videoclipul, dar n-am apucat să-l văd. Dar abia după ce voi termina de filmat, voi merge la ea pe canal și voi urmări clipul.
ca de obicei, cutia foarte bine, coletul foarte bine protejat. Avem facturica și să trecem la minunății. Hai că am făcut aici cu lumina treabă bună. Și bineînțeles că voi începe cu el. Ta-da. Prezentarea este divină, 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 divină. Și văd că scrie că este extract de parfum. Da? Vine, haide prietene, așa. Deci este superbă prezentarea. Și sticla o puteți folosi și pe post de ganteră, deci e foarte grea. E o sticlă foarte, foarte masivă. Foarte bine lucrată. Capacul are ceva plastic pe aici, partea aceasta albă, însă înăuntru cred că are și ceva metal, că este foarte greu. Foarte frumoasă e sticla. Deci e genul acela de sticlă de parfum pentru poze pinteristice. Și să începem cu notele. Musk is Great este blind. Nu am avut mostră, nu am avut decant, nu am avut absolut nimic, nu știu ce este aici. Musk is Great, extract de parfum 100 de mililitri. Treaba cu extractul de parfum. Chiar am căutat acum câteva zile, pentru că eram un pic contrariată de parfumurile casei Ahmed Al Maghribi. În sensul că acele parfumuri, marea majoritate au peste 40% concentrație de ulei. Și nu înțelegeam de ce sunt denumite EDP, apă de parfum. Și am găsit pe net faza că extractul de parfum are între 25 și 30% concentrație de ulei. Și am stat eu așa în căpucul meu și m-am gândit, ok, extractul de parfum are între 25 și 30% concentrație de ulei. Parfumurile mele Ahmed Al Maghribi au peste 40%. Deci am extract de extract de parfum. Ok, nu mă luați în seamă. Să începem cu notele. Note de vârf: bergamotă, mandarină, portocală, piper negru. Note de mijloc: șofran, magnolie și coacăze negre. Note de bază: paciuli, lemn de cașmir, ambră, lemn de santal și mosc. Întâi și întâi de toate, sticla vă poate duce cu gândul la Musk Therapy de la Initio, dacă zic eu bine. O să vă inserez aici o imagine. Ce disclaimer vreau să fac? Nu am testat acel parfum, nu-l cunosc, așadar nu voi putea spune dacă Musk is Great este sau nu inspirat de acel parfum de la Initio. Și mi-am adus și paharul cu apă. Îl punem undeva mai la distanță să nu pufăim în el. Luăm un blotter și să vedem ce ne spune Musk is Great. Pulverizator foarte fain. Ok. Se simte. De se simte în aer. Nu e nevoie să apropii blotterul, chiar nu e nevoie să apropii blotterul. Doamne! Otilia a spus despre el că a emoționat-o foarte, foarte tare. Și acum, da, înțeleg și eu de ce. Nu este un parfum ușor de descris, nu este un parfum întâlnit la tot pasul. Doamne, cât de bine se simte, cât de frumos este.
Este floral, fresh, dulceag, elegant, ușor citric, nu-l percep foarte citric, ușor citric, curat, categoric, categoric este un parfum unisex, da? Nu l-aș vedea să încline mai mult către partea feminină sau către partea masculină. Nu știu, e genul acela de parfum estival, e genul acela de parfum pentru haine albe, e genul acela de parfum, de ce nu pentru birou? Musk is great. Categoric este centrat pe nota de musc, dar este muscul acela frumos, solar, luminos, curat. Doamne! Foarte, foarte frumos! Foarte frumos! Nu știu, în ultimul timp, că asta vorbeam și cu Otilia și cu Iza, te pup, Izabela. Nu știu ce am, tot înclin către parfumurile cu musc. Din zona mea de bază, și anume zona de parfumuri gurmande, încep să întind mâna din ce în ce mai mult către parfumurile cu musc. Dar foarte, nu știu, este într-adevăr un... E genul acela de musc luxos, cum îi spun eu. E genul acela de musc care miroase, are iz de bogăție, da? Nu știu, pur și simplu văd o tipă cu un costum de baie dintr-o singură piesă, negru, și ca să fie ceva contrastant, are o cămașă oversize albă de in și pur și simplu stă pe bordul unui iaht. Da? Nu știu, așa îl văd. Foarte, foarte. Deci e... Otilia, să rămână din suflet pentru Pont, este superb, superb, superb. Deci nu am cuvinte. Începând cu ambalajul, știu, pentru mulți dintre voi nu contează ambalajul, însă parfumul ăsta chiar e. E o capodoperă, cum spun eu, începând cu prezentarea și nu în ultimul rând, terminând cu mirosul. Deci, Doamne Dumnezeule, este divin, este divin. Deschiderea este oarecum in your face, oarecum ușor înțepătoare, da? Dar imediat se dezvoltă și se dezvoltă într-un musc floral dulceag. Tare, tare frumos este. Îl mai lăsăm aici. Vedem și mai târziu. Și vreau să trec la Lin de la Ahmed al Maghrib. Lin, am avut mostra la ultimul unboxing, la ultima comandă de pe Parfumas și pur și simplu am zis nu, nu. Am nevoie de sticlă. Îmi pare rău că sticla are doar 50 de mililitri. E genul de parfum la care eu am nevoie de butelci de 5 litri, dacă se poate. Ia să vedem, sticluța foarte frumoasă, foarte faină e. Este o sticlă mătuită, mov, în degradé. Foarte frumos. Ia să vedem, acesta are 44% concentrație de uleiuri. Haideți totuși să vă citesc și notele de la el. Pe site-ul celor de la Parfumas este listat ca fiind un parfum unisex.
Până în momentul de față, sinceră să fiu, nu l-am testat și pe soțul meu, însă îl voi pufăi și cu siguranță voi reveni cu impresii. Note de vârf, note fructate, mosc, noua obsesie. Note de mijloc, trandafir, flori albe, lăcrămioare. Paranteză, și cu lăcrămioarele am început să dezvolt o obsesie. Note de bază, lemn de santal, mosc. Acesta vă spuneam eu când am făcut unboxing-ul că mă duce foarte mult în zona la cost pur fam, însă tind să cred că este varianta intensă, pentru că este mult, mult mai proeminent, mai in your face, țipă, pur și simplu lean. Țipă. Se numește el lin, dar nu e deloc lin. Ok. Ador atomizoarele casei Ahmed al Maghribi. Of, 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 cum miroase. Un iz inconfundabil de liliac, nu știu de unde pentru că nu este listat, dar eu simt un liliac pe undeva pe acolo. Lăcrămioarele se simt foarte, foarte, sunt foarte natural redate. Este un floral moscat, rotund, ușor dulceag, cremos, puțin pudrat, foarte, foarte puțin pudrat. Și da, pur și simplu îmi mențin părerea. Mă trimite foarte, foarte mult în zona parfumurilor Lacoste, Lacoste pur fam. Mai exact, însă după cum v-am mai spus, este Lacoste pur fam acela peste roizi, acela bold, acela un parfum, cred că ar merge purtat all season, cu precădere primăvara-vara. Tare, tare curioasă sunt de cum va evolua. Și Cherry, Sherry de la Ahmed al Maghribi, sticla full size. Da? Din nou, și la acesta am avut mostră la ultimul unboxing și m-a dat pe spate. Deci, parfumul ăsta, dacă inițial m-am dus cu... Gata. Dacă inițial m-am dus cu gândul la faptul că ar putea fi o clonă pentru Tom Ford Last Sherry, nu. Cu siguranță nu. Nu este niciun dup, nu este inspirat din acel parfum. Este, după cum v-am mai spus eu, mă duce foarte mult cu gândul în zona Miss Dior Sherry. Dar nu Miss Diorul Cherie, varianta originală, aceea cu popcorn, pentru că acolo eu resimt foarte bine și foarte frumos nota de popcorn. Aici nu avem sub nicio formă popcorn. Aici vorbim mai degrabă de unul din flancărele Miss Dior Cherie. Deci, uitați-vă puțin la sticla aceasta. Este fix ca sticluța de Zuraiche, doar că aceasta are un alb ușor sidefat, da? Și avem flori de cireș, cireșe, iar la capac pielea ecologică este roz pal. Vai! Bun. Haideți să spunem și notele. Note de vârf, note citrice, floare de cireș,
note de mijloc iasomie, vetiver, note de bază lemn de santal și mosc alb. Și să-l pufăim și pe el. De asta iubesc parfumurile casei Ahmed al Maghribi. Ei nu numai că spun că au concentrația, acesta are tot 44% concentrație de ulei. Ei bine, chestia asta chiar se simte. Adică nu e ceva de, nu e strategie de marketing. Nu, ai dat două pufuri, da? Încăperea s-a umplut de miros. Îmi cer scuze, dar nu prea, cu parfumurile casei Ahmed al Maghribi nu e de joacă. Paranteză, am uitat că eu așa făceam la fiecare clip. Mask is great, nu are absolut nimic oriental în el. Lin, nici atât. Deci Lin este acel parfum de designer, este acel parfum mainstream. De altfel cum este și Cherry. Aici din nou, nu aveți nimic oriental, nimic arabesc, nici măcar un dram, cum spun eu. Este un floral fructat, extrem de frumos. E genul acela de parfum romantic, e genul acela de parfum purtat la rochile acelea vesele, colorate, ample. Se deschide cu flori de cireș, foarte puternice. Din nou, când spun foarte puternic, nu vorbesc aici de izul acela de alcool ce vă izbește la anumite parfumuri. Nu, parfumurile casei Ahmed al Maghribi nu au acel iz de alcool absolut deloc. Se deschide cu flori de cireș. Apoi își face apariția o iasomie frumoasă, moscul. Este genul de parfum magnet de complimente. Dacă sunteți în căutarea unui parfum magnet de complimente, dacă sunteți, de ce nu, în căutarea unui parfum semnătură, cu siguranță, dacă sunteți iubitoare de parfumuri floral, fructat, moscate, blind, nu veți da greș cu el. Și dacă sunteți în zona flancărelor Miss Dior Cherie, din nou, acesta îl puteți comanda blind. Acum poate vă va supăra pe unele dintre voi. Însă persistența acestui parfum este cu mult peste orice flanker Miss Dior Cherie. Da? Și e undeva pe la 100-115 lei. Oricum, pentru fiecare parfum veți avea link în descriere. Și din nou, aveți grijă la numărul de pulverizări. Aveți mare grijă cu acest parfum. Foarte puternic este și foarte ușor vă poate aduce migrene. Acum, vreau să vorbim un pic despre unul nou, de la un nou parfum Ahmed al Maghribi, și anume Shai. Pentru Shai nu am avut eșantion, habar n-am ce e aici. A fost achiziționat pur și simplu, cum mai fac eu câte o năzbâtie, în baza notelor. Dar am spus că niciunul din parfumurile casei Ahmed nu m-a dezamăgit. Așadar am spus să-l încerc și pe acesta blind. Cutiuța în care vine, mie îmi place foarte, foarte mult.
Da? Așa este ambalajul. Și să vedem sticluța. Cred că am ajuns pe undeva pe la 15 parfumuri de la Casa Ahmed. Cred. Vai. Da. Este aceeași sticlă ca la Silkwood, tot de la Ahmed al Maghribi, doar că la Silkwood am impresia că partea de sus era cu auriu. Foarte frumoasă sticluță. Și el are 40. Nu. Ba da, 40,60. Deci mă deruta maxim. 40,60 concentrație de ulei. Și notele pentru șai. Am uitat să vă spun, vine în sticluță de 60 de mililitri. Note de vârf: piersică, floare de măr, lavandă, șofran. Note de mijloc: floare de ananas, lemn de cedru, lemn de agar. Note de bază: mosc, trandafir, paciuli, ambră, vanilie, mușchi. Și să vedem ce ne spune Shai. Să vedem cât de rușinos, cât de timid este acest Shai de la Ahmed. Același atomizor de zile mari, proaspăt, ușor dulceag, mai mult occidental decât oriental. Este dulceag, însă nu l-aș încadra în zona parfumurilor gurmande. Are ceva dulceag în el. Deci chiar îmi place. Are un ud dulce. Udul pe care îl conține este udul acela dulce, nu udul acela respingător. Și este în concentrație foarte mică. Nu țipa parfum arabesc. Și este un ud ce-l pot purta vara, cu siguranță. Dar foarte frumos este. Eu nu știu de ce se intitulează Shai acest frumușel, pentru că nu e cazul să fie timid la cât de frumos este. În deschidere s-au simțit piersicile, floarea aceea de măr, piersica s-a simțit foarte bine, foarte frumos și e genul acela de piersică coaptă mediu spre total, deci nu e nici crudă, nici o piersică foarte, foarte coaptă. E fix în stadiul în care piersica are dulceața aceea și izul acela cel mai in your face. La modul acela de piersică este. Lavanda se simte foarte, foarte fin. Foarte fin. Nu e genul de lavandă din libră. Nu. Ananasul nu este... Nu este genul acela de ananas din compotul de ananas, da? Este un ananas ușor crocant, ușor mai... venea să spun mai ronțăibil. Este ananasul tot așa, în fază de fruct dulce, nimic buzi în el. Este genul de parfum versatil, da? Este genul de parfum versatil. Din nou, este genul de parfum
ce atrage complimente și în afara faptului că este genul de parfum ce atrage complimente, mie îmi pare a fi genul de parfum care prietenele sau persoanele din jur vă vor întreba ce porți, pentru că îl percep ca fiind un floral fructat moscat cu o atingere Middle Eastern. Însă când spun cu o atingere, chiar e vorba de o atingere, e ceva infim. Este atât de bine blenduit și atât de frumos lucrat, încât nu. Din nou, nimeni nu va spune că voi purtați un parfum arabesc. Nu. Nu. Nu are nimic din old school Middle Eastern, da? Deci nu, nu e udul acela care țipă, hei, sunt aici, sunt aici. Ultimul, dar nu cel din urmă, Love Story. Da, acea inimioară roșie. Gata. Foarte frumoasă și aici. Cutia este superbă. Are, sunt embosate niște inimioare, dar nu pot eu să surprind. Nu se vede. Foarte, foarte faină. Și sticluța, din nou, perfectă pentru poze. Vai de mine, vai de mine, vai de mine. Deci e pur și simplu o bijuterie. În afara faptului că vine așa în formă de inimioară, este oarecum supraetajată, da? Foarte frumoasă este. 60 de mililitri apă de parfum cu 50% concentrație de ulei. Doamne, deci e superb. Superb. Ok. Acest parfum, de ce l-am achiziționat? Acum îl găsiți la reducere la 127 de lei. Redus de la 150 de lei. Și am zis, ok, e momentul, vii cu mine sau te iau, nu stăm la discuții. Note de vârf, coacăze negre, fructe de pădure roșii. Note de mijloc, ilang ilang, lăcrămioare. Note de bază, vanilie, mosc, boabe tonka, lemn de santal și ambroxan. Ok, la acest parfumel eu am avut o monstră și mi-a plăcut enorm, dar enorm de mult. Ok, ia să vedem, aici avem pulverizatorul. Fructe de pădure, acrișoare și suculente, combinată cu o vanilie. Doamne! Treaba cu parfumul ăsta este love story pe bune. Da? Deci chiar e love story. Te poate trimite cu gândul la genul parfumurilor de la Casa Escada. Însă vorbim de genul parfumurilor de la Casa Escada pe steroizi sau la puterea 50, pentru că da, avem totuși în mânuță un Ahmed al Maghribi. Deci mă vedeți că îi simt mirosul fără să mă apropii de bloter, da? Ok. Nu știu, love story acesta este floral, fructat, are acele fructe roșii, fructe de pădure, suculente și acrișoare, are și o vanilie.
Însă totodată simt ceva dark. Dar dark în ce sens? Doamne, am senzația de apă în gură. Este un parfum ce mă duce în zona parfumurilor gurmande, cu precizarea că nu mă duce cu gândul la ceva gurmand în sensul gurmand comestibil. Nu este ceva ce aș mânca, adică nu pot vizualiza o prăjitură sau o tartă cu fructe de pădure sau așa mai departe. Nu. Mai degrabă, Doamne, deci mai degrabă mă duce cu gândul la un ceai. Un ceai cu fructe de pădure. Nu știu cum să asociez eu vanilia în ceai, pentru că o simt, da? E o vanilie foarte frumos lucrată. Fructele de pădure nu sunt... Nu este nimic sintetic în el. Asta vroiam eu să spun, da? Deci în parfumul ăsta nu este nimic sintetic. Toate notele sunt redate cât se poate de real, cât se poate de realistic. Îmi cer scuze. Da, tot acolo sunt. Un ceai cu fructe de pădure, cu vanilie, cu santal, floral, fructat, fin, cremos, moscat, santal, vanilie, gurmand, dar este o tentă dark. Ori fructele acelea de pădure sunt foarte bine coapte, ori nu știu. Am văzut în recenziile sale de pe site-ul celor de la Parfumas că multe persoane îl compară cu ametist de la Lalique. Nu îl dețin, da, nu îl dețin spre marea mea rușine, tot timpul am vrut să-l comand și tot timpul a intervenit alt parfum, alt parfum și alt parfum, că de, așa e, când ai boala asta, pentru că e o boală, eu cred că am ajuns la stadiu de boală, nu te poți hotărâ și hai să mai iau și ceva de backup, da, cam așa se întâmplă. Foarte frumos, cu siguranță, genul de parfum de vară, însă sunt curioasă iarna, cum s-ar simți fructele de pădure de aici. Foarte, foarte frumos, foarte frumos. Le-am pus, da, fiecare cu blotterul, vom reveni către ele și aveam eu niște mostre. Și vreau să încep, mi-a atras mie atenția, Indeed for Women. Ca de obicei vă inserez aici sticluța și de data asta m-am ținut de cuvânt, de promisiune și am scos notele inclusiv pentru mostre. De ce? Pentru că cei de la Parfumas îți trimit primul mail ca și confirmare deplasarea comenzii și apoi mai primești încă două mail-uri de la ei în care poți vedea ce mostre îți vin. Eu de fiecare dată al doilea mail nu-l mai deschideam. Nu mă întrebați de ce, dar nu-l mai deschideam și habar n-aveam ce mostre aveam. Acum l-am deschis și am notat notele. Ecos Indeed for Women. Note de vârf: migdale, cacao, bergamotă. Note de mijloc: tuberoză, iasomie, iris, trandafir, ilang ilang, frangipani. Note de bază: boabe tonka, lemn de santal, vanilie, scorțișoară, paciuli, lemn de cedru, mosc și ambră. Foarte, foarte multe note, foarte multe note. Și acest parfum îl puteți găsi în variantă de 100 de mililitri, prețul 69 de lei.
paranteză, 69 de lei și o sumedenie de note. Dar să vedem. Bun. Un good girl cu tuberoză? Eu așa zic. Acest parfum cu siguranță este pentru vreme rece. Sub nicio formă, e una personal, că din nou ajungem, da? Voi purtați parfumurile fix cum vreți, da? E una personal, nu aș folosi acest parfum acum, la vremea de afară. Este pe undeva 60-70% good girl de la Carolina Herrera, dar se simte acea tuberoză și este genul de tuberoză, stilul acela bubblegum, da? Eu nu prea, la ora actuală, nu prea pot spune că mai întind mâna către good girl sau unul din flencăre sau vreuna din clone sau dupuri sau așa mai departe. Însă, interpretarea acestui parfum este una foarte interesantă. Foarte interesantă. Din nou, nu găsiți nimic arabesc în el. Nimic, nimic, nimic. Nu știu. Mostra asta o voi retesta. Asta dacă nu-mi vine din nou vreo idee și voi comanda sticla acum în miezul verii. Dar normal ar trebui să o retestez în perioadă mai rece. Însă este un good girl cu tuberoză foarte frumos. Foarte frumos. Și rețineți faptul că eu nu mai sunt în zona de good girl. Dar aici e ceva frumos, frumos, frumos. Următorul este, citește Ano numele acestui parfum. Ia Umre, nu știu, din nou veți avea aici, de la Zimaya. Și avem note de vârf, iasomie, vanilie, mosc, note de mijloc, sare, lăcrămioare și ylang ylang. Note de bază, mandarină, lemn de santal și mosc. Bun. Sare în mijloc, ceva din Olimpea, lăcrămioare. Se deschide, nu floral, mega floral, da? Floral. Se simte nota de sare. Însă nu pot spune că sunt în zona Olimpea. Ce-i drept, ca o paranteză, eu nu am testat toate flencărele Olimpea. Deci, floral, fructat, gurmand. De vară. Este un Olimpea combinat cu ceva, combinat cu ceva floral gurmand. E o ciudățenie în sensul bun al cuvântului. Deci, nu știu. Bine, ce-i drept după atâtea Ahmed, nu știu cât mai percep eu.
Nu știu, e interesant parfumul. ADN Olimpea, dar un Olimpea combinat cu ceva flori. Acum nu se mai simte nota de sare, rămâne un floral fructat cu ceva tente, acorduri gurmande. Dar foarte frumos este. Foarte frumos. Frumos, frumos. Și ultima mostră, tot un Ahmed. Și Doamne, ce culoare are! Bine așa. Și vorbim despre Ahmed Vad, Wad. Aveți sticla aici. Nu știu cum se pronunță. Note de vârf, note florale, note de mijloc, musc alb, trandafir, note de bază, vanilie, lemn de santal, note lemnoase. Încă un Ahmed la mostre. Nu vreau să spun cuvântul comandă, nu. Are o deschidere florală. Iasomie, trandafir. Dar e trandafirul acela tânăr, curuduț, verde. Mosc. Santal. Foarte interesant este. Nu, foarte. Din nou nimic, nimic Middle Eastern. Absolut nimic. După ce vedem ce și cum și cu mostra aceasta, mai spălăm puțin simțul olfactiv și vom relua din nou blăterele. Dar nu, nu are nimic Middle Eastern, nimic. E genul acela de parfum floral, ușor pudrat, parfum de cucoană, cum spun eu, dar nu în sensul de, nu în sensul cuvântului cucoană, nu știu, nu latura peiorativă, nu. Ca să înțelegeți, pentru mine, ca un exemplu, Dama Bianca, în speță Junon Noir, sunt parfumuri de cucoană. Adică parfumurile acelea pentru o femeie ajunsă la o maturitate olfactivă, ajunsă la o, nu știu, genul de femeie ce a trecut prin multe în viață și la ora actuală știe că e mult mai ok să stai mai în spate și să admiri. Și să admiri și să urmărești cu atenție, da? Dar totodată, nu știu, genul acela de femeie rafinată, stilată, dar are totodată ceva, are o notă sau o combinație. L-aș duce undeva parfum de cucoană slash unisex. Undeva pe acolo. Deci e ceva foarte frumos e. Foarte frumos. Foarte frumos. Ok. 50 de minute. Deci, nu. Trebuie să mai tai din cuvinte. Ne-am întors. Hai de mine. Ne-am întors la Musk is Great. Exact cum a spus Otilia, sunt undeva între, ca să zic așa. Parfumul acela de înger, dar clar este alt fel de parfum. Cu parfumul ăsta, cu siguranță ieși în evidență. Nu vei fi genul acela de parfum uniformă. Nu.
este altceva. S-a așezat mult, mult mai bine. E genul acela de mosc curat, ușor, ușor, ușor în zona de balsam de rufe. Nu-l percep foarte mult. Foarte frumos. Cu siguranță 100% unisex. Cu siguranță fără doar și poate. Deci nu. Nu-l văd să încline mai mult latura feminină sau latura masculină. Ne întoarcem la Lin. Moscat, curat, dulceag, foarte dens, foarte rotund. Superb, superb. Categoric, cu siguranță îl voi purta în special primăvara-vara. Moscat, dulceag. Din nou, am uitat. Mask is great și acum, la ceva timp după ce s-a așezat pe blotter, nu îmi dă la nas nimic arabesc. Absolut nimic. Da? Mii de scuze. La fel și Lin. Lin, nu. Lin e fix zona parfumurilor Lacoste, Boss. Foarte. Nu. Deci Lin e genul de parfum, dacă vreți să cadorisiți pe cineva sau de ce nu să vă faceți voi singure un cadou și sunteți în zona parfumurilor mainstream, Lacoste, Hugo Boss, blind că nu, cu siguranță nu aveți nimic de pierdut, ci doar de câștigat. Cherry, la fel, e parfumul acela de zânucă, parfumul acela pentru rochii vaporoase, parfumul acela ce cu siguranță, da, intră foarte ușor în categoria de parfumuri semnătură. Foarte, foarte floral, fructat pe undeva. Acum parcă simt o vișină. Foarte, nu, e nebunie. Parfumul ăsta e nebunie. Să-l vedem pe Shai. Foarte, foarte frumos. Cu toate că în momentul de față nu-l pot asocia cu niciun alt parfum de designer sau de nișă. Dar e foarte frumos. Din nou, udul este udul acela dulceag, foarte ușor plăcubil. Dar este doar o picătură. Nu vă gândiți acum la cine știe ce bombă, Middle Eastern, Old School și așa mai departe. Nu. Foarte frumos este. Shy, la început este shy, însă în uscare e genul acela de parfum senzual. Deci chiar e un parfum senzual. E rafinat. Foarte frumos. Foarte frumos. Nu în ultimul rând, inina mea, love story, că nu mai știam. Da. Aceleași fructe de pădure, doar că de data aceasta mai cremoase, santalul, cred, vanilia. Escada la puterea, nu știu, 200. Foarte frumos. Foarte, foarte frumos. Și din nou își menține acea tentă gurmandă. Da, are acea tentă gurmandă în continuare. Nu ia umbre. Care a fost? Aici am avut. Indeed for Women. Da. Da, vorbim de Carolina Herrera Good Girl cu o tuberoză bubblegum. Dar e foarte frumos. Ăsta chiar în toamnă chiar cred că o să-mi iau și varianta full size. Acum nu.
Acum nu mențin părerea, nu, eu una personal, nu. Nu. E prea mult pentru mine. Ia umre, umri. A rămas un floral gurmand. Sarea nu prea se mai simte atât de in your face. Însă acesta cu siguranță este de sezon. Este un floral gurmand, ceva în deschidere din ADN-ul Olimpea, însă acum în dry down nu mai simt nimic. Nimic care să mă ducă cu gândul la Olimpea, dar este foarte frumos. Foarte frumos și din nou și acesta este un parfum de sezon. Și ultimul, doamne, 55 de minute, deci Ahmed Wad. Da. Este un parfum floral. Acum din nou, parcă tind către partea unisex. Și este genul acela de parfum, dacă mai devreme spuneam în deschidere că îl văd pe o doamnă, parfum de cucoană, cum spun eu, acum în uscare îl văd pe o femeie foarte hotărâtă, foarte puternică, sigură pe sine, ceva de genul Lady Boss, dar foarte foarte frumos, foarte frumos și acesta. Recapitulare înainte să se facă ora. Nu știu cine a rămas cu mine până la final. E drept că tura aceasta am cam exagerat cu parfumurile, dar eu zic că voi lua o mică pauză de la achiziții. Sper, sper, măcar o lună, sper măcar o lună să nu mai comand nimic. Și nimic din ce am testat astăzi nu are iz arabesc. Absolut nimic. Acesta și ai, dar este ceva gen 5%. Adică nu e ceva ce să spui nu miroase a parfum arabesc. Nimic din ce am testat nu miroase a parfum ieftin. Din contră, din contră, da? Știu, din păcate, Musk is Great, am văzut că nu mai este pe site. Cum aflu ceva, cum dau de veste și aici pe YouTube, facem postărică și pe Instagram. Din nou, vă voi lăsa contul meu. Link în descriere pentru fiecare din parfumuri. Și dacă și voi aveți pe listă sau dețineți un parfum al casei Ahmed Al Maghribi sau, nu știu, sunteți și voi în zona asta cu Mosc, da? Zona în care eu am intrat de curând, vă aștept cu mare drag și mare nerăbdare în secțiunea comentarii să discutăm. Vă mulțumesc din suflet pentru tot suportul, pentru toată căldura, pentru toate încurajările. Vă mulțumesc din suflet. Vă mulțumesc tuturor că mă suportați așa cu gura mare și să mă înșir câte o oră la un videoclip, cu toate că poate pentru multe dintre voi este plictisitor. Voi face tot posibilul să fac videoclipuri mult mai scurte. Vă pup, vă îmbrățișez cu drag, vă aștept cu nerăbdare în secțiunea comentarii și până la un următor clip. Să aveți zile frumoase, concediu plăcut. Să aveți zile frumoase, concediu plăcut și nu în ultimul rând să fiți parfumate. Vă pup!